parcă sunt mai mici decât anul trecut. Parcă sunt mai mici decât anul trecut. Unde a fost și mai frig un pic. Dar... Și interesant, aici pe șans trebuia să fie mai mare. Adevărat. Mai adăpost. Asta mă gândeam și eu, de-aia m-am băgat aici. Deci că aici e mai adăpost și mai mare. Și nu sunt cu mult față de cei deasupra. Da, cum sunt, așa. Bine că sunt. Sandico, pune mâna și adună, Sandico. Ia și urducile. Da. Nici nu le mănâncă nici ladul ăla. Mai ales o înțepe sau ceva. Greu. Dar că nici David nu le agrează. Ia să ne ridicăm un pic. Să vedem ce mai găsim. Uite și pe aici.
Asta este șanțul nostru cu urzici, din care adunăm în fiecare an. Cam așa. Urzici de primăvară. Niște frumuseți.
Nu, un coace la mine mari. Depinde cum le găsești.